E noapte și ecranul luminează camera. Dau scroll, aceleași poze, aceleași zâmbete, prinse între secunde. Liniștea apasă. Nu spune nimic, dar spune tot. La 3 dimineața încă apar comentarii, întrebări simple, dar grele. Unde ești? Când revii, numele tău încă arde în tăcere. Miau, miau! Dacă auzi vocea asta, să știi că nu e doar un cântec. Sunt inimi care încă așteaptă un semn mic pe ecran, un story, un zâmbet, un hei aruncat în noapte. Și tot internetul ar respira din nou. Max postează lumea de like, dar lipsește o lumină din cadru, un echilibru, un mister care făcea totul viu. Unii spun că a fost doar o eră, dar legendele nu dispar, ele tac. Poate într-o noapte din 2026, fără anunț, fără zgomot, doar un story aprins în întuneric. Și o voce care spune, am lipsit, dar n-am plecat niciodată. Miau, miau, dacă prinzi melodia asta, să știi că încă ne pasă. Nu de cifre, nu de faimă, ci de cum ne făceai să simțim. Noi încă suntem aici, așteptând o poză cu tine sau cu Max Infinit.